Salut și bine v-am găsit la un nou episod cu Fashionista. Ați auzit bine? Dar astăzi va fi un episod puțin mai special. S-ar putea să jucăm 3 sau 4 minigame-uri sau chiar 1, nu știu. Ziceam să facem așa mai multe pentru că da, e frumos. Dar s-ar putea să fac unul pentru că da, n-are rost să fac atâtea că economisesc baterie. Oricum n-am o grăbată. Welcome to Fashion Famous. Ia să vedem, frate, ce tematică. Să nu știu. Iarnă fricoșătoare. Oh my god. Nu că nu m-aș pricepe, doar că a mai fost odată tematica asta, nu prea. Și eu știu. E cam nasoală. Hop, hop. Așa, bun, mă duc prima oară la față. Trebuie să-mi pun niște bujori. Dacă vine ceva, ok. O să mă uit după pentru că nu suport chestia asta cu timer. Bun. Îmi pun asta rapid. Părul. Dar eu nu mi-am pus păr, felicitări. Bag, aleluia. Cum să-mi pun eu aici un păr? Așa. Iarna așa îmi pun eu păr. Cu bagul. Asta, bă, nu mă pune, frate, aici. Eram fratele aici. Cam viața reală mă fac. Cum aș fi în viața reală? Într-o iarnă, dar să mă îmbrac. Îmi place să țop. Sau parcă mă simt și mai bine. Adică sunt obișnuită, parcă. Doamne, deci nu suport muzica asta. Parcă mă grăbește muzica, Doamne ferește. Cum vă îmbrăcați, fraților? Da, nici eu nu mă îmbrac. Cine știe ce de aici, mai bine nu comentez. Nimic interesant, să fim serios? Îmi pun un tricou cu pisică. Pentru că stai în casă și ți-e frig. Nu, n-are sens. Ce mă... Oh my god, dar muzica asta mă enervează, frate. Mă pune parcă sunt așa un timer rapid. Hai, pune-te. Oh my god, eu trebuie să-mi scot plusa. Dar nu mă lasă. Uite pe asta. Papuții cu pisici. Și așa trebuie. O față. Cu bujori. Cu bujori, frate. Nu există cu bujori ceva roșu. Să zic. Uite așa, parcă sunt puțin roșii în obraj. Am ceva cu fața asta acum. Îmi trebuia cu... mă duc să-mi iau o fundiță. Sau cu o căciulă. Există? Uite aia de blană. Că nu părul ăsta. O să pun. Și să schimb rapid părul. Bun, una albastră. Ce faci, tipa? What? Stați puțin, oameni buni. Știu că era un plover curent pe aici. Unde plover așa? Opa, hop. Ce? Perfect. Ești nebun? Bun, acum să-mi schimb fața. Uite, așa e o iarnă cu un omuleț de zăpadă. Îți mai aduce puțin aminte de... că ești iar. Mamă, ce tip e ăla, fratele meu? Să-mi pun alt păr, să-mi pun repede alt păr, să-mi pun rapid alt păr. De ce eu nu mă mișc și stau degeaba? Uite pe ăla. Uite așa frumos, rapid. Scop părul ăla. Hop, hop, hai! Doamne. 13. Și scop ăsta. Da. Da.
Ce păr am nimeni, frate. Dar cred că o să fie bine. Trebuia să parcă să-mi pun un fular. Las. Parcă are chestiile de la urechi, în rest, nu seamănă cu nimic. Nu. O stea. Să zicem, parcă da, nici ele nu se văd perfect, ca să zici, wow, e ceva de ea, nu să-i dai 2-3. Are fața înghețată, o stea și la asta. Practic, în rest n-a respectat tematica, ce-au pus fața aia și, da, și nu respect. Uite, văzusem tipul ăsta. Ăsta cu ce respectă iarna înfricoșătare. O stea de a mine. Eu mi-am pus niște bujori, bă, frate, toți merită o stea, să fiți serios. Ce legătură are sceptrul ăla? Parcă e albastru la buze. Și ce legătură are, frate? E iarna, așa, e fost. Acum ies. Salut! Eu trebuie să iau locul 1, să fim serios. Uitați-vă și voi la mine. Am bujorei în obraj. Și da. Uite. Da, fular. Ce are? Ce plăure? În rest nu-i nimic, 2 stele. What? Ce ochi are? Fularul și fundița albastră, parcă. Nici fundița aia. Mai nimeni nu respectă tematica. Câștigătorul este... Trebuie să iau locul 1. What? Locul 3. Hai că e bine. Punem și un dans. Nu pun dans, dar fac pe aici cu mâna și fac prostii. Nu am înțeles la de ce locul... am luat și 18 cu fata de pe locul 2. Bine. 18 bănuți, da. Și 13 steluțe. Bun, mai jucăm o rundă și apoi dacă văd apreciări de la voi, ne mai jucăm încă un minigame. Am uitat să vă spun, nu uitați să apăsați butonașul de like. Am uitat de like-uri, oh my god, nu-i frumos. 81 de steluțe. S-ar putea să mai vedeți mâna. Star Points, Fashion Famous, sau cât trebuie să te joci. Top Model, Pro Model. Tematica este... Hai să văd tematica. Școala de dans, îți bați joc de mine. Bine să rupa cu tastele. De ce, frate, school dance? Cum să te îmbraci la o școală de dans? Bă, da, cum ar fi balet. Păr. Da, mă mișc și eu greu. Nu m-am venit nici acum cu tastele, mulțumesc. Cred că ceilalți deja pe telefon, să fim serioși cât de repede se mișcă. What? Cum să-mi eu părul? Mi fac maro, frate. Da, maro. Îmi place mult fusta aia, s-ar putea să o pun tot pe aia. Sau mă mai gândesc. Eu pun pe asta. Cum să mă duc eu fără de asta? Nici față, n-am. Oh my godness. Trebuie să zic că am văzut ceva cu dance. What the prințesici? What the... Cum să te duci tu la școala de dans? Uite, ceva. Da, perfect. Dar nu-mi plac pantaloni.
O să-mi pun o fustiță aia de sub. Și sunt perfect. Da. Acum mă duc să mă iau o față și apoi să mă duc să mai caut chestiuțe. Da, așa te duci tu la școala de dans, că eu practic o uniformă de școală de dans cum vine. Ceva? Ceva? Interesant să zic? Nu prea e interesant. Nu-mi place la fashion că nu-și dă chestii, dar de fapt ăsta e challenge-ul, asta e viața. A, da, mă duc la cabinuță. Și mai am 100 și ceva de secunde. Ok. Fustiță-mi Heads. Ceva interesant, nu-i nimic, frate. Să stați. La tematica aia de iar nu-mi trebuie. Acum. Papa. Acum am văzut-o. Mulțumesc. Acum vreau să-mi pun o fundiță în păr. What? Cum îmi stă mai bine? Cred că aia. Hei, tipo! Ce mi-ai pus în cap, fatu? Ce, Doamne? E drăguță, dar nu îmi place mie, pur și simplu. Să zic fundița asta. A? Da. Răci puțin. Da. Și acum. Nu știu, parcă nu-mi place cu fustița asta, dar... Poate mă făceam la balerină, oare costă bani? Să mă uit. Aoleu, ce neta. Mi-a nebunit netul? Da, nu costa bani. Îmi puteam face balerină. Acum îmi dau seama. Da, frumos. Da, în fine, cum? Merge și asta, ce să zic. Uite aici îmi trebuie o pantofioare ăștia, dar costă bani, nu? Mi-a pus! Nu costă bani, nu! Nu știam. Bravo, așa. Hai să vedem. Bun. De fapt nu o să ne jucăm al minigame, mai jucăm o tură de fashion și gata. Bun, cică... What? Cică e furioasă? Dar frate, ai înțeles tematica. Ce naibii? De ce am dat-o stea? Ce visam? Nici nu trebuia, nu avea nicio legătură. What? Prințesici, prințesici. Uite, asta merge pe locurile. Prințesici, cum n-ai să te îmbraci în prințesă? Da, mergi. Trei stele. Pentru că te duce așa la doamna, poate e prima zi la ea, și se duce așa la doamna și spune, doamna, bine am venit, doamna, poftiți pentru dumneavoastră. Bun, acum sunt eu. Da, șmecherie. Poate eu locul 1 cu șmecheria asta. Gen dansezi. Dar le-am dat idei la alții. Uite, bă, ți-am dat idee. Dar nu te duci așa să fim serioși cu asta după tine, așa, cu florile alea, da. O stea. Aha. Ești profesor? Am dat asta. Da, ce să zic.
Nu prea se respectă această tematică și da. Chestia aia de aici. Au văzut și eu. Frate, nici nu merită mai mult de 3 stele, că am dat parcă la 1. 3 sau 2, nu știu. În fine, câștigătorul este... Locul 2! Ia uite, și tipa aia se ia după mine. Salut! Cât este asta? 13. Hai că e bine să fii serios. Hai, bine. Mama. Câte? Îmi dă ceva? Nu, uite, ăsta e un promodel. Stau în capul la promodel. Îți place promodeule? Mai ești activ? La revedere! Bă, voi vă uitați la... Uite, fashion icon. Cum se zice? Hello! Câte stele ai, fata mea? Asta e ultima rundă. Welcome to fashion. Animal din Hawaii. Sau ceva gen. What? What? Ferească. Cu ce să mă fac eu? Fiți gata? Mă fac iepuraș. Ce vrei? Sau oiță. Bă, mă fac oiță, dă un colo de treabă. Că toată lumea vezi că se face iepuraș. Băi! De ce mă este mai greu să vezi? What? Cum? Cred că e băguită. Nu stă frumos. Nu. Aoleu, și nu mai am timp. Frate. Mă fac iepuraș, da. Da, sunt iepuraș. După îmi fac culoarea la piele. Perfect. Nu prea știu eu bine engleza, deci da. Îmi fac și eu iepuraș. Aoleu, trebuie să-mi scot aia. Apoi să-mi iau o codiță de iepuraș. Acum mă duc la codiță. Codiță. Nu pot să dau în jos, ești scuz, mi-a laptopul. Nu mă lasă. Bun. Da, pantaloni. Dar nu are niciun sens. Uitați-vă și voi, nu mă las să dau. Nu știu dacă vedeți ecranul, dar în fine, nu mă las. What? Nu. Nu mă lasă, what?
Da, iepuraș cât de cât sunt. Da, e de aici. Pentru că, cum naibii, că nu mi-a dat să se miște. Să-mi pun un păr totuși, să nu fie prea. Kawaii, cum naibii kawaii? Nu știu, în fine. Dar nu-mi place fața, să fii serios. De fapt, mă și îmbracă, doar nu mă duc goală pe scenă. What the? Cum naibii să te îmbraci? Rapid. Rapid. Ce culoare, frate, că nu vreau. Nu vreau culoare. Cum este? Groaznic. Scoate. Mamă, nu mai am net? What? Bă, să vedem. Să vedem. Da, am văzut pe toate prințesii și de-astea. Oare eu n-am înțeles tematica? Oare ele n-am înțeles tematica? Nu știu. Ce? Animalul ăsta l-am înțeles eu. Kawaii-ul ăsta nu. Nu-ți dau stele. Nu mai știu ce să fac. Să mai dau stele, să nu mai dau stele. Nu dau stele, că dacă eu n-am înțeles tematica, cine știe. Iers. Salut! Țup, țup! Mi-ar plăcea să țopăi, dar nu pot. Hop! Mamă! Oare am ceva în port? Mi crește. În fine. Dar ce, frate? Cu ce se aseamănă un animal? Kawaii. Kawaii animal. Interesant. Super interesant. Uite, asta v-am zis eu că o văd. Cu aripioare. Dar am văzut mai multe cu... De ce am de-astea? Ferească-mă Dumnezeu. Am blocat-o pe una. Uite, asta Natalie, pe vreau să blochez. Ne. Ce zici, frate? Asta cine? What the... Față. Tot, v-am zis că nu votez, din greșeală am votat-o pe fata aia care nici gând n-a respectat tematica. Măcar ăstea au așa, niște fețe numai ceva gen. Dar tot nu le dau stele pentru că nu știu ce și greșit eu. What? Cu trampiță. Oh, ce cute. Asta merită stele. Nu se poate, deci a respectat tematica, cred că da. Kawaii, cine? Mi se sucește camera. Yum. Hai să Yum-ul tău, bună dimineața. Hop, gata. Acum hai să vedem câștigătorul. Și câștigătorul este... Nesuferitelor. După ce că tu și cu tu nu prea ați respectat tematica, mai îmi și luați locul 1, nu? Cât? De ce? Așa. What? Am luat 12 și 15 bănuți. Mai jucăm o rundă? Dacă primesc like-uri, mai jucăm o rundă, ok? Nu mă lasă să mă mișc. What?
Îmi dau risip. Frate, așa, gata. Pot? Nu uitați-vă și voi, apăs pe taste. Nu mă pot mișca, să-mi dau rest. Sper că mă pot mișca. Așa, gata. Hai să vedem tematica. L-am mai avut pe ăsta. O să încerc să mă fac toți Aurora. Nu știu dacă i l-am filmat. Nu cred că i l-am filmat. Da, nu. În fine. O să mă fac clar Aurora. Eu mă duc direct aici. Cred că toată lumea se miră. Dar în fine. E treaba mea unde mă duc. Deci, da. Uite rochița asta. Ia două Aurora. Mă costă. Ce să mă fac? Uite, mi-au dita mai rochia aia. Roz, merge. What? De ce? Băi, asta nu e bună de nimic. Alea s-au îmbrăcat deja perfecte aproape. S-au cu prințesele. Bă, frate, mă fac și eu prințesică, mă fac Bel. Ia stai, mă fac. Uite, Bel are un fel de rochiță de asta. Galben. Bă, dar de ce nu mă fac Elsa eu? Ia stai, mă fac. Nu. Eu îmi pierd aici timpul. Frate, să fii serios. Nu mai vreau nimic. Am zis-o pe asta. Oi. Și nu mai am timp. Frate, mi-a nebunit jocul, să fii serios. Hai odată, Eva, hai. Și tu laptop a folosit de 2 lei. Nu joacă bine, deci frate, nu mă bluziță. Perfect. Uite așa. Cred că știți și voi pe Elsa din Frozen. Îmi trebuie acum o codiță împletită. O codiță împletită, doar una. Am ținut prea mult o coadă împletită. A, uite, merge. Acum o fac blondă. Hello, soro! Ce te bagi? Că mă și enervez. Eu după ce că nu am nici față, nu mi-am luat nici sceptrul. Nu, frate, firai bug-ul. Bug-ul tot cu tot. Eu tot n-am față. Eu tot n-am față. Eu tot n-am față. Eu tot n-am față. Cum are fața aia Elsa? Nu înțeleg. Hai că seamănă cu Elsa, dar vreau altă față. Să fii serios. Alta. Uite cum pe asta. Acu rapid colonița. A mers. Doamne ferește. E prima oară când mă fac așa prințesică perfectă. Uite, coloniță. Uite. Nu, nu-mi place. Dar așa e corona, așa e viața. Ce să mai impun? Elsa, ce mai ales? Îmi trebuie niște fulgișori. Sau ceva albastru din mine. Boi. Un sceptru. Nu înțeleg. Ce sceptru, frate? Fus. Parcă ăsta e mai bun. Uite așa, da. Fulgișor. Bă, nu mă las nici asta. E tot un defect. Cum să nu fiu eu Elsa?
Să scriu pe chat. AMS. Lasă-mă. Da, nu știu de ce scriu cu litere mari. What? Ah, cred că a vrut să facă pe Olaf. Cred că și pe voi pe Olaf. Olaf, da. Aștept să fiu eu, dar eu nu vreau să dau steluțe acum. What? Nu știu cine ar fi caracterul ăsta. Deci da. Elsa. Asta sunt eu. Aștept să fiu eu. Bă, s-a făcut și ea Regina Gheții. What? M-a copiat. Poate. Mi-a luat exact același chapter. De ce nu-i bine să stai pe loc? Cum vine? Regina Ciocolatei? Hai să zicem. Nu prea vreau să dau să le dau, da. Dau seama cu Regina Ciocolatei. Acum mi-a făcut poftă. Mi-a dispărut chat. Hey, what? Cum? Ce-am făcut? What the... Așa. Ferească, mă Dumnezeu. Așa, aștept să fiu eu ca să trimit mesaj. Oare mai avea ceva Elsa? Știu că avea coroniță. Uite, ies. Chic. Ce se întâmplă dacă o blochez pe asta fix când e pe scenă? Ia să... Am blocat-o pe scenă. Ce se întâmplă? What? Da, las, săraca. Fix pe scenă am blocat-o aici. Ai încercat Soro să mă copii? Sau Soro a încercat să mă copii? Nu știu, nu știu. Mau. What? Cred că asta a fost ultima fată. Că mă cam plictisesc, da, e ultima. Locul 2, what? De ce stau mă rog așa? What the... Stai, ce cum? Unde sunt eu? What? Am locul 2, ești nebun? What? În fine. Și primesc rang? Nu primesc. Ok. Bun, și cam atât cu episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut și mai vreți și alte episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa!